Look into my eyes. Gator Eyes, boxe de la Surefire. Hai să vedem ce să aflăm în cutie. Sunt foarte curios mereu ce să aflăm în cutie. Pentru că câteodată poți să ai surprize plăcute sau neplăcute. Simplu. Îmi plac brandurile care fac economie la hârtie, la carton, care nu poluează. Practic ai un manual foarte simplu. Ambalajul este, din nou, simplu, astfel încât să ai cât mai puțină poluare. Sunt boxele în sine, care sunt destul de ușoare, un cablu, muf USB și jack. Practic ele se alimentează pe USB, iar aici este practic volumul. Foarte simplu. Ai nevoie de chestii complicate, de... Nu are rost. Bun, ok. Surpriză, și o să vă arăt imediat. Deci, practic, boxele, în afară de difuzorul frontal, care este destul de mic, incinta este de plastic, nimic wow, dar pe spate pare să mai aibă și un woofer sau ceva de genul. Și cam astea sunt boxele, nimic wow, nimic extravagant, nimic ieșit din comun, dar eu o să reconectez la calculator, la placa de sunet Creative Labs, ca să avem cel mai bun sunet posibil. O să facem niște teste de volum, niște teste de muzică și revin cu niște concluzii. Imediat. Le-am luat, le-am ascultat, am ascultat niște muzică, am și jucat și am niște concluzii. În primul rând, pentru niște boxe atât de mici, se aud foarte tare. Adică, măsurat cu dB meterul, aplicația pe care noi am folosit-o tot timpul până acum, aceste boxe scot peste 105 decibeli, picuri de peste 105 decibeli cu sunet constant de aproape 100 decibeli. Iar sunetul clar este undeva pe la 70-75%, undeva pe acolo. După aceea începe să distorsioneze, dar nu foarte rău. Însă, sunetul îl scoate destul de ok, când e vorba de înalte și medii. Deci în altele și medii se aud, se disting, în altele și medii, însă basul este foarte, foarte scăzut în intensitate. Pentru că, totuși sunt niște boxe cu incintă de plastic, chiar dacă pe spate au un, așa zis, woofer sau un difuzor special pentru bas, nivelul basului este mult mai jos. Adică acel sunet profund pe care te aștepți să-l auzi, nu o să scoți din aceste boxe. Ca să am parte de un bas puțin mai puternic, să aud basul o idee mai profund decât ar fi normal, practic am întors boxele cu spatele și am ascultat cu spatele. Și atunci, da, sunetul a fost ceva mai jos, mai spre bas. Dar, hei, sunt niște boxe micuțe, cu volum pe fir, cu alimentare prin USB și cu jack. Practic, ai putea să le folosești cam oriunde. Ai nevoie de un device care să scoată sunetul prin jack, telefon cu jack mai rar, dar hei, poate ai noroc, și o baterie portabilă. Și poți să le iei cu tine peste tot. Practic, dacă vrei, poți să le folosești inclusiv în curte, grădină, în altă parte, nu neapărat la calculator sau la laptop. Față de niște boxe standard de laptop, acestea se aud mult mai bine. Nici măcar nu există comparație. Adică piuiturile acelea care poate să le scoată un laptop, aici auzi diferențe între sunete. Și ca și calitate, plasticul din care sunt făcute este destul de dur, destul de solid, nu este un plastic subțire care să vibreze sau să pârâie, dar este totuși plastic, nu lemn. N-ar trebui să ai pretenții la niște boxe de lemn, adică totuși. Și cam asta ar fi concluzia. Sunt niște boxe acceptabile, care scot un sunet destul de tare, doar că nu prea au bas. Dacă aveți întrebări legate de aceste boxe, mai jos este o căsuță. Dacă aveți alte întrebări, avem un server Discord. Dacă v-a plăcut acest clip, nu uitați să dați un like, un share
ca să vadă și prietenii voștri și dacă vă place ceea ce facem, avem o pagină Patreon. Aruncați un like pe acolo, cine știe. Poate vreți să ne dați o mână de ajutor. Eu sunt Lucian, noi suntem Vlog Technica și acestea sunt boxele de la Surefire. Ne auzim data viitoare. Bye!